Bună și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe canalul meu de YouTube. Astăzi ne jucăm tot cu fratele meu și vărul meu, Mini World. Bună! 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 Și nu uitați să dați like și subscribe la videoclipul de astăzi. Da like, subscribe și o rată de volgă. Câte like-uri vei, Patrick? 10.000 de like-uri. Mama așa, eu vreau 14.000 de like-uri. Le-ați auzit? Așa se face. Bun, hai să începem. Haha, vin după tine, Răzvan. Da! Ia după tine, Răzvanel! Să te bat. Nu! Nu! Te Ești bat. nebun? Ne jucăm neori. Și filmăm. Taci, mă, poate. Ha! Bă, Pati! Așa, am revenit. Am avut o problemă. O, Răzvan. Răzvanel, te iau cu Pati. Bă, Și dacă vreți să vedeți skin-ul meu, uitați. Ai, în fine, așa. Și un anunț pentru Miruna. Eu nu-i dau dislike-uri. Și-am luat săgeata, Răzvane, băi. Băi, de ce mă? Unde este Alexandra? Aici. Bine. Mama, te-ai eliminat! Ursul ăsta. Răzvan, tu n-a zis nimic? What? Ia să-mi iau viața. Mi s-a blocat. Gata, mi-a luat. Mi s-a blocat ecranul. Cine mă elimină? Răzvan. Mamă, de câte ori ne-ai eliminat? Răzvan. Nimeni eu, da. Tu, bani. Bă, Răzvane, unde ești? Uite-l! Bă, nu mai pot să-l împus. Gata, păzit. Dă o bombă. Oh. Răzvan, poți să stai pe loc un pic să văd cum te retrage asta? Că nu știu. Pati! Așa! Ce cauți Ce cauți eu la tine? Că te împun. Ce? Trebuie să egalăm. Oh. Hai să le eliminăm, Patrick. A patru sunt eu. Ha. Lasă-mă în pace! Ajută-mă, Patrick! Te ajut. Bă, unde ești? Ursaiche, bă! Bă, uite-l pe Ursaiche! Ursaichetul! Bă. Stai că... Bă, Ursaiche! Bă, Pat! Nu, eu trag. Păcat că nu câștigi. Mai am viață. Salut!
Patrick, dă-te să-l împușc. Vine, da. Unde? Cheamă la tine. Unde? Cheamă la tine. Răzvan, vină un pica. Nu. Ha! L-am eliminat. Și?